computer electronic, cercetând imensul cosmos, a constatat că numai 19.000 de planete ar putea avea condiții de viață ca planeta Terra. Printre aceste 19.000 sunt planete noi și viața în formă primară. Pe alte planete, civilizația a atins culmi nebănuite. Ființele acestor planete evoluate suferă din lipsă de energie. Telescoape uriașe cercetează universul și oriunde apare o idee nouă despre un nou combustibil, este trimis de urgență spre cercetare un robot realizat cu grijă după chipul și asemănarea inventatorilor. Proiectăm câteva din fotografiile acestor obiecte zburătoare neidentificate. Această fotografie... Farfurile astea mă neurasterizează. Fotograf amator... Nu mai pot să mănânci o supă. Familia sa într-o excursie pe muntele Coco di Pabla. După cum vă amintiți, stimați telespectatori, într-o emisiune recentă v-am informat despre o rachetă construită în curtea locuinței sale de către un profesor din provincie. Această stranie construcție a fost însă obiectul unor controverse îndârjite. Ieri seară un incendiu a distrus această rachetă. Ne-am deplasat la locul dezastrului. Iată câteva imagini filmate. Profesorul a fost transportat de urgență la spital. După informațiile primite, starea sănătății sale se află în afara oricărui pericol. Profesorul a declarat că după ce se construcția rachetei sale.
Băiatul merge la școală. Învață bine, vrea să se facă cosmonaut? Îl cunoști pe profesorul cu racheta? E profesorul lui. Hai, spune-mă ceva de taci. Ai văzut racheta? Da. Ai zburat cu ea? Cum să zboare, nu vedeți că e copil? A zburat cineva cu racheta? Auzi, dacă zbura cu racheta... De unde ați mai scos-o și pe asta? N-a zburat nici profesorul? O rachetă e o rachetă. Nu se face o rachetă cu fiare vechi. Să fim serioși, dar... Mai era o rachetă adevărată. Eu am fost înăuntru. Ce știe copilul ăsta? O jucărie, a făcut-o din cutii de conserve. Profesorul avea studii de specialitate? Dar de unde? A construit-o după capul lui. O creație personală, unicat. Să fim serioși. Cu ce combustibil funcționa racheta? N-avea niciun combustibil și, după părerea mea, nu semăna cu nicio rachetă. Cu ce semăna? Cu altceva nu se știe, poate că cu vreo invenție. Prostii! Era bună de dus la parcul de distracții. Să fim serioși, da. Păcat că i-au dat foc. Era tare frumoasă, unicat. De ce i-au dat foc? De femeia? Iar începi? E, lasă-mă, drag. Era însurat profesorul? Da, de unde? Lumea zice... Ei, lumea zice. Dacă era să se însoare, lua o femeie bună. Nu se încurca cu iubita lui Tapiru. Domnișoara Corina e o domnișoară foarte O tantă. respectată, să fim serioși. Am mai auzit noi. Cine e Tapiru? Tapiru a dat foc rachetei. A, prins-o cu profesor, Dar n-a prins-o cu nimeni. Îl cunoaștem noi pe domn Tapiru. Racheta putea să zboare? Ia te rog să-ți măsor cuvintele. Eu nu permiște? Racheta putea să zboare? Așa sunt toți bărbații. Racheta putea să zboare? Pe cine putea să supere jucăria asta? Racheta putea să zboare? Racheta adevărată. Racheta! Tapiru ajungea departe dacă se scula de dimineață. Racheta! Am fost înăuntru. Racheta! Dar de unde? Poți să rămâne noaptea asta aici? Pisoi, conduc pe domnul la 13. Hai! Să fim serioși. Cu altceva nu se știe, poate Ce ai, că dragă, cu vreo ce ai? Am că dracu, ce să am? Mergi mâine la școală? Merg, dar domn profesor e bolnav de bătaie. E acasă? Nu, l-au dus la spital cu salvare. Racheta putem să o vedem? El a dus în curte, dar e dărâmat. Ai văzut când o făcea? Am lucrat și eu la ea. Tu? Ce făceai? Eu eram responsabil cu șuruburile. Unde găseam un șurub, îl duceam domnului profesor. Unde găseai tu șuruburi? Așa, ocazional. La început de șurubam de la camioane, garduri, până m-a urecheat domnul profesor. Dar nu m-a durut, că e om bun. Racheta era făcută din fiare vechi? Domnul profesor recondiționa fiarele și le făcea ca noi. Nu se observa că o cutie de conserve, o roată de bicicletă sau altceva. Era o rachetă adevărată. Ai zburat cu racheta? Nu, trebuia să zburăm în vacanță. Ce e aia vacanță? Vacanța e când se termină școala. Mergem mâine la școală? Da. Noapte bună. Vacanță. Vacanță. Ățână a c a v. Unicat. Mamă, nena de sus nu știe ce e vacanță. Parcă ar fi căzut din lună. Nu se face o rachetă cu fiare vechi. Mai era ora. Ce știe copilul ăsta? Asta bine vrea să se facă
cosmonaut? N-avea niciun combustibil. Și după părerea mea... O jucărie a făcut-o din cutii de conserve. Eu eram responsabil cu șuruburile. Păi cine putea să supere jucăria asta? Să fim serios. Foc rachete. Era o rachetă adevărată. E, lasă-mă, dragi. Am intrat și eu aia. Cura cu racheta. Cu altceva nu se știe. Poate că cu vreo invenție. Prostii, era bună de dus la parcul de extracție. O creație personală. Unicat. Să fim serioși. Spune-mă ceva de detalii. Vacanța e că se termină școala. Un om extraordinar, foarte bine pregătit. De multe ori uita de copii. Uita că sunt mititei și le ținea adevărate conferințe universitare. Mă credeți, domnule? Chiar și eu care, vorba aceea, și uneori, nu pricepeam tot. Un om foarte ciudat. Aș putea spune... Altfel, un profesor excelent, stimat și respectat de toată lumea. Avea un hobby, o marotă, o nebunie a lui. Filma și fotografia toată ziua. Ciudat. Foarte ciudat. Nu se comporta ca un om obișnuit. Credeți în extraterestri? Mă faceți curios. Sunt roboți care ne atacă ca mine, așa, în carne și oase, de nu se deosebesc de un om adevărat. Vorbesc, cântă, pentru că ei au în loc de creier un computer în care sunt programate toate problemele. Credeți că și profesorul ar fi un extraterestru? Nu bag mâna în foc, dar... Știți, se spune că și Leonardo da Vinci a fost extraterestru. Dar a rămas aici pe pământ ca să ne mai învețe câte ceva. Extraterestrii lui nu l-au pedepsit pentru că la ei, acolo, la școală, rămânea mereu repetent. Dumneavoastră credeți că și profesorul... Tot ce făcea profesorul era
straniu, foarte straniu. Într-o seară... Domnule director, cu ce ocazie pe la noi? Ce spuneți? A încercat să reconstituie apariția vieții într-un lighean cu apă de mare. Interesant. Eu însă am altă programare. Întrebare. Racheta putea să zboare? Eu cred că profesorul zbura cu racheta. Zbura? Stați, copii. Rugați-l pe domnul profesor să mai faceți o oră de gimnastică. Hai. Liniște. Ce ne vă așa? Hai, domn director, să mai facem o oră de gimnastică. La locuri. Ha. Drept. 1, 2. Zbura? În fiecare seară. Cu ce combustibil? Fără combustibil. Vedeți gaura aceea din tavan? Pe acolo a trecut o călimară. Ați văzut dumneavoastră toate astea? Nu, dar am presupus. Din moment ce călimara a ieșit prin tavan. Ați văzut dumneavoastră călimara ieșind prin tavan? Nu, dar nu e normal din moment ce se vede gaura și cerneala?
Poate a aruncat-o vreun copil. Ei, așa spunea și profesorul, ca să ascundă invenția lui. Câteodată mi-e frică de profesor. Mutați-l de aici. Dați-l la altă școală, domnule inspector. Vă rog, domnule inspector. Inspector? Nu înțeleg. Cu ce combustibil funcționează? Cu sfoara, nene. Cât ai dat tu pe ăsta? 3 nasturi de-ăștia. Câți dolari o fi făcând unul ca ăsta? Tanti, nena Tapirul e acasă? Dumneavoastră sunteți domnul Tapiru? Bună seara! Dumneavoastră ați dărâmat racheta? Construcția aia de tablă nu era bine consolidată. Oricând putea să cadă peste copii. Racheta putea să zboare? Racheta? Aiurea la aia rachetă? Ați văzut-o zburând? Dar de unde a mai ieșit și asta? Nici vorbă de așa ceva. Dacă vreți să aflați adevărul, întrebați și pe ceilalți. Racheta era așa de ochii lumii. Să zboare? Altele erau scopurile. Fațadă! Ce făcea profesorul înăuntru? Crea viața? Și încă cum? L-ați văzut făcând pești cu picioare? Pești cu picioare? Sigur. Am văzut pești cu picioare. Și fluturași cu copite.
A făcut și un melc cu păr pe pep. Cred că vă bateți joc de mine! Mă interesează tot ce face profesorul. Povestea cu racheta este o minciună! Au! Nu înțeleg. Făcuse racheta ca o momeală pentru a demeni fetițele naive. Așa ai iurit-o și pe Corina? Povestiți-mi, vă rog. Fă-l mai încet. Magnetofon. Japonez. Altă fabricație. N-are nimic înăuntru. Are mecanismul atât de miniaturizat încât nu se vede cu ochiul liber.
La parola mea, ura, atacați! Și acum răspândiți-vă! Sunt cam mânios din fire și profesorul ăsta m-a scos din minți. S-a terminat banda. Nu. Funcționează cu cromozomi uscați. Sunteți de la poliție? Nu. Nu faceți anchetă? Nu. Bine, atunci ce-am povestit aici? Fiți calmi. Păi dar nu se vede că sunt calm! Nu e calm. Noi suntem calmi. Suntem calmi, da. Scoatem de aici banul, îl punem și... Dacă ies 2 portocale și o lămâie, te umpli de bani.
Vă felicit. Credeți că racheta aia... Aia nu era rachetă! Poate era un prototip. Mă face să urlu! Era un alter de fiare! O farfurie zburătoare, cum se spune. Aiurel! Aiurel! Ați văzut-o zburând? Luați-l! Eu am vrut să știu doar dacă zbura. Ce strigați așa? Racheta? Aiureala aia rachetă? Păcat că i-au dat foc. Dacă vreți să aflați adevărul, Era tare frumoasă. de ochii lumii. De unde? Lumea zice... Altele erau scopurile. Se făcea profesorul înăuntru. Am văzut? Vezi cu picioare? A făcut și un melc cu păr pe pet. Aiurel! Pușture, cum era, mă, profesorul ăsta? Era un bun. Când ne dădea câte o notă proastă, se întrista. De parcă el era vinovat, nu noi că l-am învățat. Era așa ca... Frankenstein, așa? Nu, Era un Don Juan ca barbă albastră, așa? nu, era un bun. Povestește. Domnul profesor ne ducea prin muzei și ne arăta tot felul de aparate și de invenții. O cunoști pe domnișoara Corina? Unde o găsi pe domnișoara Corina? Hai, nu te mai preface. Cum e cu racheta? Povestește. Hai să mergem la domnișoara Corina. Domnișoara Corina, bună seara. Dumneavoastră îl iubiți pe domnul profesor? Nu, adică da. Toată lumea îl iubește pe domnul profesor. Îl iubiți pe domnul Tapiru? Cred că știu la ce vă referiți. Pe acest om l-am iubit. Acum totul s-a terminat. A fost nedrept cu domnul profesor. Ați văzut racheta? Era un vis. Cofac de marmură în care a fost găsit sicriul unei tinere fete. Ghirlande de flori, obiecte de podoabă ce au fost găsite în sicriu. Au mai fost găsite de asemenea coliere, pieptene, cercei, lingurițe, sticluțe, farfurioare, brățări, papucei, cutii de bijuterii,
Obiecte care, după vechea credință a celor din antichitate, îi însoțeau pe cei decedați în lunga lor călătorie spre alte lumi. Eu am auzit că și cosmonauții când pleacă în cosmos iau cu ei periuța de dinți, mașina de bărbierit și altele. Șarpele fantastic, piesă unică în lume. Prezintă trăsături foarte interesant combinate: cap de berbec, urechi și păr de om, corp de șarpe acoperit cu pene și, foarte interesant, coadă de leu. Pentru cei vechi reprezenta o divinitate a binelui. Și cu aceasta vizita noastră a luat sfârșit. Ați văzut racheta? Erau numai invențiile domnului profesor. Totul era făcut cu multă dragoste, multă delicatețe. Putea să zboare? Putea să zboare. Domnul profesor spunea că putea să zboare 2 milioane de ani. Cu ce combustibil? Nu știu. Domnul profesor studiază enorm. Este un erudit. Îl interesau foarte mult farfuriile zburătoare, sau cum se mai spune, obiecte zburătoare neidentificate. OZN. Râdea mereu când citea prin ziare. Racheta lui semăna cu o farfurie zburătoare? Nu știu. Era ceva, cum să vă spun, ceva extraordinar. Domn profesor mi-a povestit planul lui. Spunea că la lansarea rachetei vor veni ziariști din toată lumea, se va filma, se va transmite la televiziune în direct pentru tot pământul.
Și zbura numai așa, cu muzică? Sigur că da. Povestiți-mi. Și după 2 milioane de ani, Putea să se nască omul numai așa, într-un lighean cu apă de mare? nu credeți că ideea domnului profesor e extraordinară?
Bună dimineața, copilul meu. Copilul meu drag. Te-ai făcut mare. Eu sunt tatăl tău. Tu mă vezi, eu nu te văd pentru că sunt mort de 2 milioane de ani. Și acum o să te învăț ce este viața. Este îngrozitor. Copilul să se sperie de chipul tatălui său? Știți, domnul profesor s-a gândit întotdeauna ca un om de știință, ca un bărbat. El a uitat cât de importantă este dragostea de mamă. Domnul profesor a renunțat să mai fabrice oameni în cosmos? Nu, deloc. Numai treaba cu dragostea nu era pusă la punct. Copilul trebuia să se dezvolte sub îndrumarea unui robot, condus de un ordinator. Eu mă gândeam ca femeie, ca mamă. Imaginam copilul singur în rachetă, fără o mângâiere. Dar cine să-l îngrijească dacă o fi bolnav? Îi spuneam mereu domnului profesor: copiii nu se cresc numai cu învățătură. Uite câți nu merg la școală și ajung fără caracter ca tapirul. Dumneavoastră sunteți muzicant? Nu, deloc. Se vede. Datorită mie, domnul profesor a introdus în ordinator și lecții de canto. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Foarte Dieu. bine, încă o dată. Uf, iară! Ai aici tot ce-ți trebuie. Poți comanda toată racheta. Uite, vezi? Ăsta este un computer. Nu prea înțelegi tu ce înseamnă, dar ai tot timpul înainte. În cartonașele astea, mai precis în găurelele astea, am strâns toată înțelepciunea secolului 20. E da, mai întâi să începem cu abecedarul. A, B,
acum, ora de gimnastică. Și 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Respirație. Mâinile ținute așa. Încă o dată. Alergare. Și 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ridică picioarele. Ridică picioarele. 1, 2, 3, 4. Așa. Respirație. Și acum o să încerc să spun o poveste care sunt sigur că o să-ți placă. Este vorba despre începutul vieții pe pământ. Ceea ce vezi aici sunt câteva imagini care reprezintă aspecte din era paleozoică. O eră care a durat mai mult timp, formată din mai multe perioade. Perioada cambriană, Între timp, o parte dintre savanți s-au răzgândit. Omul nu se mai trage din maimuță, e o specie aparte. Asta deocamdată. Acum însă o să-ți arăt o scurtă istorie. La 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 la.
Asta este ideea mea. Să se desc o floare din secolul 20 pe o planetă în univers. De ce sunt paginile rupte? Dar de ce erau foile rupte din cărți? Să vedeți, domnul profesor a informat tânărul din rachetă despre cuceririle secolului nostru. A ascuns un lucru, fața urâtă a oamenilor. Rupea toate filele din cărți care arătau sărăcia, mizeria. Din Romeo și Julieta a rămas scena balconului, iar din Hamlet doar coperțile. Vă imaginați? Și dumneavoastră, bietul copil, se învârtea la nesfârșit în cosmos, așa, perfect, neîntinat și apărat în neprubeta lui de orice murdărie morală. Ca un joc gratuit al genului științific. Cui îi trebuia o astfel de perfecțiune? Mai bine trăia printre oameni, cu un scop, să folosească această perfecțiune, dacă ea există, pentru a-și ajuta semenii să devină mai buni, pentru ca noi toți să devenim mai buni, nu? Dar profesorul, tot cu ale lui. Dragul meu, îmi imaginez bucuria ta. Azi împlinești 21 de ani. La mulți ani, fiule. Întruchipezi tot ce are știința și cunoașterea mai de preț. Acum poți cere înțelepciunii tale să descopere piatra filozofală. Te invidiez și sunt mândru de tine. Am creat un om perfect. Privește-ți opera.
Făcut științific. Educat științific. Sunt perfect. Sunt medic, sunt inginer, sunt arhitect, am învățat manierele elegante. Pentru cine? De ce? De ce am învățat să-mi număr? Să-mi număr zilele fără soare? Când sunt treaz, mă stăpânesc. Sunt rațional. Dar noaptea, te-ai gândit vreodată că eu visez? Visurile mă chinuie și mă desfată. Acolo în vise mă scald în apa limpede a râurilor și mă întrec la fugă cu tineri și bătrâni și culeg aceeași floare pentru aceeași fată. Nu-i așa? Nu-i așa că roboții nu visează? Hai, răspundem! Te rog! Te rog, răspundem! Fie-ți milă de un om perfect! Dragul meu, n-am înțeles ce ai spus. Microfoanele au înregistrat supramodulat. Ai țipat. Ai țipat, dragul meu. Poate că suferi, poate că experiența mea e prea dură pentru tine. Vreau să-ți fac o surpriză. Formează programul 75563BC. Vei face o călătorie pe Terra. Vezi? În cabină au apărut 4 ecrane. Pe fiecare ecran va fi proiectată o imagine.
Aveți multă fantezie. Credeți? Da. Oh, o să aveți un articol extraordinar. L-aș intitula Pasărea Phoenix. Ce articol? Nu sunteți reporter? Nu sunteți de la ziar? Nu. Oh, eu credeam... Ați venit cu racheta? Nu, eu sunt un robot. Cine nu e astăzi un robot? Nu, eu sunt un robot adevărat. Sunt trimis de Neptuni ca să aflu ce energii noi sunt pe Terra. Acum mi-întoarceți și începeți dumneavoastră cu poveștile. Și în definitiv, ce energie ați descoperit? Rachetele zboară tot cu combustibile, pe principiile cunoscute. Dumneavoastră, oameni, însă, aveți o energie inepuizabilă, umorul și fantezia. Hai, pisori, că nene a început să se întreagă cu gluma. Complimente neutronilor! Mersi! Dacă n-aș avea sârme în loc de inimă, m-aș îndrăgosti de ea. Mai veniți pe la noi? În vacanță! Îți-n a c a v.